Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi o înregistrare mai specială, în care vom vorbi despre o teorie ce circulă acum pe internet, cum că acest coronavirus ar proveni de fapt de la rețelele 5G. Cum apar virusurile? Este posibil să apară în urma radiațiilor 5G? Ar trebui să întrebăm niște specialiști. Uite, de exemplu, pe aceștia. Este o carte, The Cell, scrisă acum cu câțiva ani în urmă. Este o carte pe care am studiat-o și eu. Mi-a luat 1 an și jumătate să trec de la o copertă la cealaltă și să studiez capitol cu capitol. Este foarte interesant că în această carte apare și coronavirus. El este o clasă de virusuri și spune aici common cold, adică acele virusuri sunt asociate răcelii. Tot în această carte ni se spune că virusurile apar în urma unor mutații. Cu alte cuvinte, coronavirus poate să aibă o mutație și să apară o altă formă de coronavirus. Și asta este cel mai probabil ce s-a întâmplat acum. Recent însă a apărut pe internet o înregistrare cu doctorul Thomas Cowan. Acesta ne spune că virusurile nu apar în urma unor mutații ale altor virusuri, ci în urma câmpurilor electromagnetice, radiației electromagnetice. Cu alte cuvinte, radiația electromagnetică este responsabilă de apariția virusurilor. Exemplul pe care îl dă Dr. Cowan este cel al gripei spaniole din anul 1918. Aceasta a avut loc la același moment cu introducerea electricității în Europa. Mai există și alte exemple, vom trece prin ele, iar la sfârșit este exemplul rețelelor 5G. Pentru că, într-adevăr, anul trecut, în noiembrie, China a introdus pe scară largă rețele 5G în mai multe orașe. Iată, spune doctorul Cowan, rețelele 5G ar fi determinat apariția virusului coronavirus. Dar este așa? Cineva mi-a trimis textul doctorului Cowan tradus în limba română. O să trecem acum prin el. Înainte însă de a trece, aș vrea să ne gândim împreună un moment. Să spunem că, într-adevăr, în 1918, gripa spaniolă a apărut datorită rețelelor electrice, care au fost introduse atunci în Europa. Dacă este așa, nu este normal să ne așteptăm ca să apară și alte cazuri de gripă spaniolă de-a lungul timpului, pentru că rețelele electrice au fost cu noi, au fost și în anii 20 și în anii 30 și acum 50 de ani sunt și acum. Ba, chiar aș putea spune că sunt mai proeminente, sunt aproape peste tot. Nu ar trebui atunci să ne așteptăm ca să avem mai multe cazuri de gripă spaniolă dacă teoria doctorului Cowan este adevărată? Vedeți, e doar un singur gând, însă haideți să trecem prin test să vedem ce spune. Titlul înregistrării profesorului Cowan este "Nu e virus, e o otrăvire, chimică sau electromagnetică". Bine, este un titlu provocator. Eu zic însă să trecem prin text. E normal câteodată să fie titluri provocatoare. Să vedem însă ce spune textul. Textul spune așa: în 1918, după masiva pandemie de gripă spaniolă, Steiner a fost întrebat ce a fost cu toată treaba și el a spus: virusii sunt pur și simplu excrețiile unei celule toxice. Virusii sunt bucățele de ARN sau ADN și încă câteva proteine care ies din celulă în momentul în care celula este otrăvită. Ceea ce văd eu aici este doar o sugestie. Este doar o sugestie. Ce înseamnă că celula este otrăvită? Sugerează cumva că noi facem rău celulelor și dacă nu am face rău, atunci nu am avea virusuri? Asta cred că este greșit, pentru că un virus poate să penetreze și o celulă foarte sănătoasă. Să mergem mai departe. Citesc din text. Deci, ce s-a întâmplat în 1918? Fiecare pandemie din ultimii 150 de ani a coincis cu un salt cuantic în electrificarea Pământului. În 1918 și toamna lui 1917 a avut loc implementarea undelor radio pe tot globul pământesc. În momentul în care expui orice sistem biologic unui nou câmp electromagnetic, mulți sunt otrăviți, mulți mor, probabil că e vorba de oameni, iar restul intră într-o animație stagnată în care, în mod interesant, trăiesc un pic mai mult, dar mai bolnavi.
Pasajul acesta sugerează că radiațiile electromagnetice ne fac în mod natural rău. Este ceea ce cred mulți oameni, din păcate. Adevărul este însă că radiația electromagnetică vine și de la soare. Lumina este o radiație electromagnetică și trăim cu ea. Desigur, există părți din spectrul electromagnetic al soarelui care pot să ne facă rău, cum ar fi de exemplu componenta ultravioletă din spectrul soarelui. Din cauza asta trebuie să ne protejăm de radiațiile ultraviolete. Dar am făcut un video pe radiația 5G și am explicat atunci că cel mai important la o radiație este frecvența ei. Cu cât frecvența este mai mare, așa cum sunt radiațiile ultraviolete, cu atât radiațiile respective pot să fie periculoase. În mod special pentru că ele devin ionizante, așa cum sunt razele X. Pe de altă parte, când vorbim de unde electromagnetice de frecvență mult mai mică, așa cum sunt undele radio sau undele 5G sau undele Wi-Fi, în momentul respectiv radiațiile nu sunt absolut deloc ionizante. Ele sunt doar termale. Ele pot doar să încălzească zona respectivă. Revenind la această idee, este greșit să presupunem că toate radiațiile electromagnetice ne fac rău. Sunt unele de care trebuie să ne ferim, dar acestea pe care le folosim în telecomunicații nu ne fac rău. Să continuăm textul. Apoi, al doilea război mondial cu pandemia aferentă corespunde introducerii echipamentelor cu unde radar care au împânzit Pământul. Atunci Pământul a devenit înconjurat de un câmp radar, fenomen la care oamenii au fost expuși pentru prima dată în viață. Nu știu la care pandemie face referire în al doilea război mondial, dar spune aici despre introducerea echipamentelor radar și spune că ele au împânzit Pământul, ceea ce nu e adevărat. Echipamentele radar au apărut într-adevăr în al doilea război mondial, dar au fost foarte puține. Au fost extrem de puține. Oamenii se băteau armatele se băteau pentru a avea echipamente radar foarte bune pentru a detecta avioanele inamice. Dar erau atât de puține încât nici nu se pune problema ca acele echipamente radar să fi împânzit Pământul. Continuăm. În 1968 a fost gripa Hong Kong, când, pentru prima dată, în stratul protector al Pământului, centura Van Allen, s-au plasat sateliți care emit pe frecvențe radio și în 6 luni am avut o nouă pandemie virală. Îmi imaginez că acei sateliți chiar sunt foarte departe, sunt extrem de departe. Semnalele radio care vin de la acei sateliți sunt atât de mici, încât ei, cel puțin cu tehnologia anilor 1968, au avut nevoie de antene și de o electronică suficient de bună pentru ca măcar să capteze semnalele respective. Deci nu mă aștept sub nicio formă ca acele unde radio să fie avut un efect asupra oamenilor, așa cum spune el. Apoi continuă cu gripa spaniolă din 1918. Sunt două lucruri inexplicabile. Cum a ajuns boala din Kansas până în Africa de Sud în doar 2 săptămâni? Și lumea întreagă a avut simptome în aproape același timp, în ciuda faptului că modalitatea de transport era calul și vaporul și nu prea există explicație logice. Și când întreb, se motivează pur și simplu că nu se știe cum s-a întâmplat. Cu alte cuvinte, el spune că virusul gripei spaniole s-a deplasat mult mai repede decât ne-am fi așteptat dacă ținem cont că oamenii se deplasau cu calul și cu vaporul. Totuși au fost luni de zile în care gripa spaniolă s-a dus dintr-o parte în cealaltă. Și continuă. Să ne gândim puțin, cu toate undele radio și toate frecvențele pe care unii dintre voi le aveți în buzunar, aici începe sugestia că de vină ar fi fost câmpul electric. La încheietura mâinii, acum poți transmite un semnal în Japonia care ajunge acolo instantaneu. Într-adevăr, acum putem să transmitem semnale care ajung instantaneu. Deci oricare dintre voi care nu crede că există un câmp electromagnetic care comunică global, eu cred că este un câmp electromagnetic, n-am niciun fel de problemă cu asta, în doar câteva secunde, înseamnă că nu se prea concentrează pe ce vorbim aici. Bun, deci el sugerează că acest câmp electromagnetic, datorată electrificării la acea vreme, este responsabil de gripa spaniolă și că el ar fi făcut posibil ca gripa spaniolă să apară, așa cum spune el, instantaneu în diferite locații de pe Pământ. Că a durat multe luni bune și asta se explică,
Dar eu am un alt argument pentru care nu cred ceea ce spune. Și anume, străbunica mea. Străbunica mea care a suferit de așa ceva. Străbunicul meu a luptat în primul război mondial. A luptat la Mărăști. A venit de acolo, vă dați seama. Nu pot să vă povestesc ce s-a întâmplat la Mărăști și prin câte lucruri groaznice a trecut. Numai că în momentul când s-a întors în sat, a venit la soția lui, la străbunica mea, și străbunica mea nu știa cine este. Străbunica mea luase, nu știu dacă era gripa spaniolă, dar ceva de genul respectiv, nu mai recunoștea oamenii. De 2 luni sau cam așa ceva nu mai știa despre nimeni, deja unchiul ei murise și lumea din sat se aștepta că o să moară și ea, pentru că nu mai reacționă. Și când a intrat soțul ei, deci străbunicul meu pe ușă, străbunica mea a strigat, zice: cine ești tu, mă? Pleacă de aici, nu te știu. Cine ești tu? Pleacă. La care străbunicul meu ar fi spus: sunt eu, Gheorghe, Mărie, eu sunt, mă, Gheorghe, omul tău, așa se spune la noi în sat, omul, adică bărbatul. Sunt omul tău. Și străbunicul meu a avut grijă de străbunica mea și după multe săptămâni în care a îngrijit-o, ea și-a revenit. Acum vă spun cu siguranță un lucru. În satul meu nu exista la vremea respectivă electricitate. De fapt, electricitatea a fost introdusă în sat abia prin anii 60, nu mai știu, că trebuie să-l întreb pe tata, pentru că el a fost cel care, îmi povestește tata, a tras pentru prima dată niște fire electrice din satul vecin, în satul în care locuim noi. Deci vorbim de anii 60. Dar în anii 1920 nu exista electricitate în sat și în general în satele din România. Deci străbunica mea nu a pățit treaba asta din cauza electricității. Străbunica mea s-a îmbolnăvit pentru că a luat patogenul din altă parte. După care profesorul Thomas Cowan continuă. Vă întreb, care este primul oraș din lume care a fost complet împânzit de rețelele 5G? Publicul. Wuhan. Exact, continuă doctorul Cowan. Deci, dacă chiar analizăm bine, noi ne găsim într-o criză existențială, oameni buni. O criză cu care umanitatea nu s-a mai confruntat până acum și nu vreau să devin profetul din Vechiul Testament, dar așa ceva este fără precedent. Bun, sugestia este că coronavirus a apărut din cauza radiațiilor 5G. De ce? Pentru că coronavirus a apărut în Wuhan și, spune doctorul Cowan, rețelele 5G au fost implementate prima oară în China, în Wuhan, cu doar o lună sau 2 luni înainte. Să lăsăm la o parte faptul ăsta dacă radiațiile 5G într-adevăr pot să provoace virusurile, ceea ce nu cred. M-am uitat puțin la ceea ce s-a întâmplat cu China, am vrut ca să verific. Și am aflat că într-adevăr China a anunțat oficial că pe 1 noiembrie va lansa rețele 5G în foarte multe orașe din China. Este vorba de 50 de orașe, printre care Beijing, Shanghai, Nanjing și Wuhan. Deci atenție, nu numai în Wuhan, ci și în Beijing, Shanghai, Nanjing. În Beijing, spune articolul, s-au instalat aproape 5.000 de stații de bază. Deci, cu alte cuvinte, nu numai în Wuhan, au fost și în Beijing. Ori dacă era ca, într-adevăr, rețele 5G să provoace coronavirus, atunci trebuia să avem cazuri foarte multe imediat și în Beijing sau în celelalte orașe, da? Care sunt incluse aici, Shanghai sau Nanjing. Ori lucrul ăsta nu s-a întâmplat. De ce s-a întâmplat? De ce nu s-a întâmplat? Pentru că, într-adevăr, rețelele 5G nu au de-a face. Răspunsul este că nu aceste rețele 5G sunt responsabile de apariția coronavirus. Să continuăm cu textul doctorului, unde, atenție, vorbește despre vaccinare, în care spune că vaccinarea este periculoasă. Deci, acum vorbeam despre faptul că radiațiile rețelelor 5G ar putea provoca coronavirus și dintr-o dată sare la vaccinare și ne spune că este periculoasă. Asta este o chestie care mie îmi atrage atenția. De ce mi atrage atenția? Pentru că este ok ca să ai un argument și să spui, băi, ok, aici s-ar putea să fie ceva. Chiar dacă sună pseudoștiință. Dar în momentul când vii cu un alt lucru, care și ăla este foarte improbabil și care și ăla sună pseudoștiință,
deja încep să devii suspicios, pentru că devii ca acel om care ia toate argumentele din toate pseudoștiință, le combină, da? Ca să creadă că are un argument foarte puternic. Simplu spus, ar mai fi suficient să spună că pământul este plat ca să încerce să ne convingă despre ceea ce crede el. Deci atunci când vedem mai multe argumente de pseudoștiință combinate, atunci trebuie să devenim cu adevărat suspicioși. Și asta cred că se întâmplă aici. Să vă citesc ce spune. Spune așa: a plasa 100.000 de sateliți fix în centura protectivă a Pământului, probabil că vorbește de centura Fanale și nu știu dacă sunt 100.000 de sateliți, mi se par foarte mulți. Și apropo, spune el, asta are de-a face cu vaccinarea. Iar acest lucru mi-a devenit limpede acum un an, când a venit la mine un pacient care era foarte ok, făcea surfing, era electrician și instala sisteme Wi-Fi. Electricienii au rata mortalității foarte ridicată. Sugerează faptul că, datorită faptului că ei lucrează cu câmpuri electromagnetice, au rată mortalității foarte ridicată. Vă spun sincer, nu e adevărat. Tatăl meu era și mai este electrician. Aș fi știut lucrul respectiv. Și oricum, s-ar fi știut. Da, să continuăm. Pacientul meu era bine, dar și-a fracturat mâna. A căzut și-a fracturat mâna. Și la operație i s-a introdus o piesă de metal în mână, iar după 3 luni, acesta nu se mai putea ridica din pat. Inima îi bătea neregulat, era în colaps total. Susceptibilitatea, sensibilitatea la radiații are de-a face cu cât metal ai în corp, precum și calitatea apei din celulele tale. Bun, ce vrea să zică? Omul respectiv a primit o tijă metalică, o chestie metalică în corpul lui și datorită radiațiilor, da, metalul, spune el, absorbe radiații electromagnetice din jur și datorită faptului că era metal, el a primit foarte multe radiații și asta i-a făcut foarte, foarte mult rău. Iarăși nu este adevărat. Operațiile astea se fac în mod curent și se știe unde sunt problemele. Și eu, când eram mic, eram în clasa 4-a, mi-a rupt mâna și am avut într-adevăr o tijă băgată în corpul meu. Și vă dați seama, deci era pe lângă os, pentru că osul era rupt și tija trebuia să țină osul drept. Și doctorul ne-a spus atunci, a spus părinților că uite, ar trebui să porți această tijă un an de zile și s-ar putea să apară și complicații, trebuie să fii foarte, foarte atent. Bun, deci se știe că pot să apară complicații din diferite cauze. În cazul meu a fost bine, tija mi-a fost scoasă la puține luni după aceea pentru că toate treburile au mers bine. Revenind, nu înseamnă că dacă ai o tijă metalică ești într-o dată susceptibil la radiațiile electromagnetice din jur. Dar el continuă. Deci, dacă începi să injectezi aluminiu în oameni, deci încă o dată avem omul respectiv, electricianul, care avea o tijă și care a avut probleme și el spune că acele probleme erau de la câmpul electric, de fapt acele probleme puteau să fie la fel de bine din alte cauze. Dar continuă pe ideea asta că nu e bine să ai metale în corpul tău. Deci, dacă începi să injectezi aluminiu în oameni, vaccinuri, ei devin receptori în absorbția excesivă a câmpurilor electromagnetice, așa cum v-a spus, pretinde el. Iar acest lucru este furtuna perfectă pentru deteriorarea speciilor, ceea ce se întâmplă în vremurile noastre. Cu alte cuvinte, spune el, vaccinurile sunt periculoase pentru că au atomi de aluminiu în el și acești atomi de aluminiu sunt receptori pentru radiații electromagnetice și îți fac rău. Nu este adevărat. Din 2 motive. Primul este că ei sunt atomi de aluminiu, nu sunt metale. Una este un atom de aluminiu și alta este metal. Ca să ai metal trebuie să ai multe, milioane, miliarde de atomi. Și atunci ai un metal. Și atunci metalul interacționează cu câmpul electromagnetic. Dacă este vorba de un singur atom, el s-ar putea să nu interacționeze deloc cu câmpul electromagnetic. Și apropo, avem foarte mulți atomi metalici, deci nu metalici, atomi metalici în corpul nostru. Avem, de exemplu, foarte mult fier în corpul nostru. Și fierul respectiv, dacă ar fi fost probleme cu câmpurile electromagnetice, s-ar fi observat, dar nu se pune problemă. Deci asta nu este adevărat. Faptul că acele vaccinuri au atom de aluminiu în interiorul, asta nu înseamnă că ei devin niște receptori pentru câmpul electromagnetic. Ei sunt niște atomi, nu sunt niște metale. La sfârșit, profesorul Cowan îl citează pe Rudolf Steiner. Astfel, ce spunea Rudolf Steiner în 1917? În vremurile în care nu erau curenți electrici, când aerul nu colcăia de influențe electrice, era mai ușor să fii om. De aceea, pentru a rămâne om astăzi, este nevoie să-ți expansionezi mai puternic capacitatea spirituală decât era necesar acum 100 de ani.
Acesta este un argument pe care îl văd foarte des, întoarcerea la lumea naturală. Și în felul ăsta nu vom mai avea probleme. Cam asta este teoria pe care o spune și doctorul Cowan cu acest citat. De fapt, așa încheie el conferința respectivă. Haideți să renunțăm la aceste câmpuri electromagnetice și dacă vor renunța la aceste câmpuri electromagnetice, totul va fi mai bine, pentru că așa trăiau strămoșii noștri. Un argument pe care îl vedem în general, să renunțăm la tehnologie că ne face rău și să ne întoarcem. Chestia asta are o doză de adevăr și o mare doză de falsitate. Doza aceea de adevăr se referă, după părerea mea, numai la partea spirituală. Pentru că, într-adevăr, suntem înconjurați de tehnologie și, la un moment dat, parcă stăm prea mult pe internet, parcă stăm prea mult pe Facebook și așa mai departe. Ne-ar trebui o întoarcere la lumea reală, ne-ar trebui să petrecem un timp mai lung în pădure, să ne plimbăm în aer curat, fără doar și poate. Deci dacă vorbim de acest aspect spiritual al întoarcerii în natură, este ok. Cred că cu toții avem nevoie de așa ceva. Asta însă nu trebuie să însemne că trebuie să ne întoarcem cu totul la lumea de dinainte, adică și la modul fizic. Să renunțăm la electricitate, să renunțăm la medicamente, să trăim așa cum trăiau strămoșii noștri acum 100 de ani, așa cum trăia străbunica mea sau cum trăia bunica mea. Pentru că eu am mai prins vremurile de la țară. Mi-aduc aminte când mama aia, bunica mea, mă trezea de dimineața și mă punea la muncă. Trebuia să muncesc pământul, că n-aveam ce să fac și nu-mi plăcea, era greu. Îmi aduc aminte de bunica mea cum povestea că i-a murit sora la o vârstă foarte fragedă și nu știa de ce. N-au știut oamenii de ce. Poate că ea a murit dintr-o cauză ce astăzi ar putea să fie tratată. Putem să ne aducem aminte cu toții de statistici. Acum 100 de ani, cât era vârsta medie? Păi era sub 40 de ani. Câți copii aveau oamenii și câți mureau? O să vedeți, aveau 5, 6, 7 copii. Abia dacă supraviețuiau 2. Vă întreb astăzi, câți dintre noi am rezistat la acea presiune psihologică uriașă să ai 5 copii și să mai trăiască doar 2? Nu se poate. La ora actuală folosim tehnologia pentru ca să trăim mai bine, să trăim mai mult și să trăim mai bine. Faptul că nu reușim să îmbinăm tehnologia cu spiritul este una, dar asta nu înseamnă că trebuie să renunțăm la tehnologie. Cine vrea, desigur, poate să renunțe la tehnologie, poate să trăiască la țară, poate să trăiască izolat, este ok, dar veți vedea, și el va avea la un dat probleme medicale și el va trebui să se ducă la spital, iar atunci când se va duce la spital, va folosi tehnologia. Deci, din cauza asta, nu sunt de acord cu acest argument al întoarcerii la natural, să spunem așa, complet, la nivelul fizic. Ceea ce cred eu este că trebuie să folosim tehnologia și știința cât putem de bine. Ăsta este secretul. Să avem încredere în oameni care scriu aceste cărți, în doctori, în specialiști. Pentru că să ne aducem aminte, da? A existat ciuma acum sute de ani. Foarte mulți oameni au murit din cauza ciumei. Ce să facem? Să ne întoarcem și să trăim așa cum trăiau oamenii acum câteva sute de ani și să avem din nou aceeași problemă? Da? Nu se poate. Ce pățim acum, ce se întâmplă acum în societate? A apărut acest coronavirus care într-adevăr este foarte, foarte, foarte agresiv, dar speranța noastră este că cu ajutorul tehnologiei vom reuși ca să găsim o soluție. Altfel, lucrul ăsta se întâmplă așa cum s-a întâmplat și înainte în istorie. Avantajul astăzi este că înțelegem mult mai mult. Avantajul astăzi este că putem să lucrăm mult mai eficient împotriva lui. Bun, ca să concluzionez pe tema asta cu 5G și cu coronavirus, nu văd cum 5G, în primul rând, ar fi putut determina să apară coronavirus și, așa cum v-am explicat, 5G a apărut nu numai la Wuhan, a apărut și în celelalte orașe, deci nu există o relație cauzală directă între 5G și coronavirus.